musculos. Știu că ai un copil, că ai o relație stabilă, că ești la casa ta. Cu alte cuvinte, ai o viață destul de banală pentru un cântăresc musculos. Te simți bine pe canapeaua noastră? Ești un invitat extraordinar, un Ruben Rating cu tine, ești senzațional. N-am mai avut pe nimeni ca tine. Știi, Alex, în general, atunci când un artist creează o operă, e o operă literară, că e o sculptură, încearcă să transmită un mesaj, da? De exemplu, John Lennon, când a creat Imagine, a încercat să transmită Imagine all the people living... La mea muzică, ce știi tu? Eu am o mică problemă, dacă îmi permiți, cu una dintre piesele tale, adică mesajul pe care încearcă această piesă să-l transmită, și o să citesc, dacă toți suntem în fața telespectatorilor, noi așa, să încercăm să lămurim câteva aspecte vis-a-vis de această piesă. Versurile spun așa. Zi, băiatul meu. Bighi-dighi-bum! Spre care mă pot gândi în momentul ăsta că ori este o femeie de origine africană, senegaleză, fie că e vorba despre o regiune geografică, un loc. Pentru că tu vii și spui așa, e fierbinte ca vara, e încinsă rău, și ne spui și cum e încinsă rău, zice, ca deșertul în Sahara. Acum nu vreau să fac corecturi pe text, știi? Ca deșertul, nu e în Sahara. Sahara e deșertul. E ca și cum mai spune că delta Dunării are mulți pești în delta. Nu că ai arătat-o ca un pește. Mai departe citim. Se aprinde, ia foc, arde ca țigara, nu stinge nici apa, nici Niagara. Sunt unii care îmi dau tot felul de comentarii de-astea urâte. Poți fă și tu un mesaj pe... Hai să vă zic, bă, nenorociților care sunteți, bă, nenorociților, bă, nu mă nervați, că spar tot dracu pe aici, se moare mama mea care e sufletul meu și viața mea. Nu mai faceți dracu, nu mă băgați dracu comentarii urâte, mă, la bendeac, nenorociților. Hai, du-te-ți-vă dracu de aici, nenorociți. Mersi mult. Salut. Yo, lume, Guess Who aici in the house la Mega Mall, lansăm o nouă piesă, azi în... Ce pula mea faci, mă? Bine. Eu zic pur sără, cine e târfa mea? Eu sunt târfa ta. Cine pula mea e târfa mea? Eu sunt târfa ta. Zi mai tare în pula mea. Eu sunt târfa. Eu sunt târfa ta! Ești târfa mea? Eu sunt târfa ta! Zi acolo în pula mea. Eu sunt târfa ta! Hai, filmează-te, buragiu. Respect. Atenție de săvârșită! Distingem următoarele mișcări. Mișcarea Dumnezeu e sus și vede. Mișcarea stați liniștit, nu s-a întâmplat nimic. Acum o mișcare mai intelectuală. Dau pagina la carte. Atenție! Dacă e concert Florin Salam, în general, toată lumea se gândește că el cântă, numai pentru cămătare, pentru pula, pentru mai departe. El se poate adapta pentru orice tip de public. Pentru că el poate să facă un concert întreg fără niciun cuvânt. Bâra, da? Băi, el te rupe cu bâra. Abura. Ideea orice cuvânt. Exhaustiv. Orice. Să zicem, să ne imaginăm că în public nu sunt cocalani. Nu sunt marelii. Pleșu, Patapievici, Liceanu, Constantin Bălăceanu Stolici. El se adaptează. El nu o să mai spună adevărat. Schimbă
Știi cine e acolo? Să spun așa? Realmente? Realmente? După care se apucă să facă indicații. Pentru Constantin Bălăceanu Stolnici, de exemplu. Constantine, mama. Câte culturale în tine, mama. Constantine, solo. De la domnul Pleșo! Pentru domnul Liceanu, sunetul iniatorului! 200 de euro! Să trăiască! Mersi! A fost odată ca-n povești, a fost ca niciodată. Din sute mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele. Cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falmicelor holția pasul și îl întreabă către fereastră unde-i colț cu ceafărul așteaptă. Așteaptă, așteaptă, așteaptă. A venit nebunul de sală cu cel mai șmecher program! Și Luceafărul i-a spus așa adevărat! Nu pot să cred că m-ai uitat. Nu înțeleg oare de ce ai plecat. De vino înapoi, să fim iar amândoi. Vino la mine, vreau să fiu iar cu tine. Și uite așa ei, Bacu! Ciao! Hai să vă dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului de împreună cu el ca să nu lase singurel la greu, că pe mine m-a lăsat singur. Fac această filmare ca să existe dovada clară și vie că exact ce am spus acum la Garcea, la polițist care s-a dus să facă raportul, să facă pe morți pe răniți, exact asta spui și aici și chiar pun pe internet și pe online și pe asta ca să știe toată lumea cum s-a întâmplat, să moară familia mea dacă mint cu 1 centimetru. Deci mergeam, da, cu mașina. Deci nu aveam mai mult de, să oră familia, mai mult de 40 de km la oră n-aveam. Hai zi 90, cât poți să ai pe străduțele astea între blocuri. Și cum mergeam așa, eu mă uitam la Game of Thrones. Și la un moment dat am auzit, buf! Deci să moară familia mea, să lovi dragonul ăla de ceva. Când încolo, văd pe ăsta, pe geamul de la mașină, pe parbriz, o femeie. Am tras imediat pe dreapta, bineînțeles. M-am uitat cât a mai durat episodul ăla, mai 10 minute, un sfert de oră maxim mai era din el și am coborât, bineînțeles, să văd ce s-a întâmplat cu femeia. Când cobor din mașină, să moară familia mea. Lângă femeie, un Pokémon trebuie să ar familia ta să străiască. Am luat Pokémonul, aia e inconștientă, stătea pe acolo pe jos, nu știa că e Pikachu lângă ea. Am luat Pokémonul și după aia am sunat la ambulanță. Acum că a venit ăsta, poliția, cu cutare, că domne, că ce-ai făcut, că ce-ai drept, că ce... Bă, ne zic, până la urmă, ce are femeia asta? Ce a păsit așa că e plină lumea de oameni care trăiește fără urinic. O să fie foarte bine. Și acum vrea să vezi și permisul pentru atâta lucru. În țara asta sunt atâția care și nu-i mai vede nimeni. Asta e țara în care trăim. Că mi-a și zis ăsta, Garcea, zice, păi ce faci cu metre? De ce te uiți la Game of Thrones când mergi cu mașina? Zic, păi dar la ce să mă uit? La Parabela? La ce să mă uit? Zice, nu, la drum. Și l-am întrebat și eu, zic, drum? N-am auzit, l-au urcat ăștia pe torente. N-a prins gluma. Hai că vine Garcea să moară familie. No, now you listen, you fucking motherfucking nigga, fucking chicken, nigga, like a fucking. No, you don't. Now you don't damn the fuck. What the fucking nigga, fucking nigga, fucking nigga, fucking nigga, fucking nigga, fucking chicken, fucking nigga. No, listen, nigga. Nah, you don't get. No, you don't get. What the fucking nigga, fucking chicken, nigga, fucking nigga. No, you. What the shit, the fucking nigga, fucking nigga. Bă, de ce are bunica mea darmul să mă enerveze, bă, mâncați ai sufletul tău?
Ce faceți, mă, prăduitorilor? E vineri, a 5-a zi de weekend. Îmi place mie să spun, corect, frumos, o barosăneală. Ora exactă se dă de aici. Voi în trafic pe la muncă, bă, nu? Dacă vă dau mintea mea, vă iau corpul razna prăduitorilor sărăcilor. Am luat și o cină corectă, corespunzătoare. Și acum mă culc. Mă trezesc pe la ora 18 de dimineață pentru mine. Hai, aveți grijă de corpurile voastre. Zi-mă ce te enervează la gagici. Deci mă enervează că acum o săptămână era Facebook-ul plin cu check-in-uri de la Loft. Da. Și acum, de acum a început să umple Facebook-ul cu check-in-uri de la Funky Lounge și Răstrău. Așa. Fă, cât de proaste sunteți, fă, cât de cu trendul sunteți, fă, sunteți proaste, rău de tot, nu suport, bă, nu suport, bă. Ce-ți-vă, dracu, mi-e scârbă, bă, cum să fie așa cu trendul, bă, să-ți placă să arăți la lume că ce? Că vii cu 50 de lei în buzunar, te știm toți, dă-te dracu să te ia în pula. Bă, bune, du-te dracu de aici. Gata, că deja m-am roșit la față, văd o lume, știu. Așa, și acum să pun în safe. Ce să pun? Eu n-am nicio valoare. Tu ai auzit ultima piesă a lui Smiley? Adi, mă lași. Băi, ești ceva? Ascultă-o, frate, întâi. Porcării. Auzi, mă, pic. Da, eu n-ascult orice muzică. Mie nu-mi place orice trup. Eu sunt șmecherul, sunt mafiotul. Cum să ascult eu orice muzică? Eu ascult muzică de calitate. Și de ani de zile sunt un fan declarat al trupei Free State, unde cântării State. Asta înseamnă să fii mafiot, să asculți o voce bună, o muzică de calitate și cu asta basta. Ai trecut pe roșu la semafor. Te rog să te controlezi, să văd ce șpagă le dai tu lor. Te rog să te liniștești. Să trăiți. Deschide geamul. Păi bă, cum e trebuie ăștia care n-aveți încredere în gagicile voastre și așa, mai morții voștri, mă, că n-ați știut să vă impuneți în relații. Înțelegi? Deci ideea cu femeia este că trebuie să fie totul la jumătatea drumului între grijă, știi? Adică să vadă femeia că totuși te interesează, de-aia nu te doare în cur. Dar în același timp și un soi de impunere de respect, că de-aia ești bărbat, mai înțeles? Uite, de exemplu, mi-a spus, băi, mă duc 2 zile, vreau să mă relaxez, mă duc la mătuși mea la Rădăuț la țară, frumos, zic, domne, du-te, n-am niciun fel de grijă, mă, că nu stau cu grijă, că am știut să mă impun ca bărbat. Ce faci, mai ajuns? Ce face tanti Lucica? Da? Ai mâncat ceva? Bă, sigur ai mâncat ceva? Nu mai sta nemâncată cu curile tale și cu alea, ai mâncat ceva? Da, domne, scoate-mă și mincinoasă acum, am mâncat! Bă, unde dracu am pus mașina, că aici era? Auzi? Du-te tu și caută în partea aia și mă duc și caut în partea asta, da?
Ai ajuns! Dușmanii poartă frică că eu nu mă lovesc. Ce faceți, mă, prăduitorilor? Sâmbătă seară am închiriat și eu doar pentru mine un restaurant corect. Că e sâmbătă, așa să zi de weekend. Păi ziceați, cum ați muncit până la 4, ați auzit scurta. Ia tapiserie, ce-o fi? Vinilină? Vinilină. Ia. Ce ai făcut, băi, nene? E piele, aoleo. Mănânc și o cină corectă. Ia. Ce ăsta? Ce ai făcut, mă, nene? Ia uite. O hamsie cu păpărie. Ce am și aici? Mă rog, e corect, e corespunzător, așa. Ia uite, ia. Ce a dat și lui, ia. Aoleu, ce acolo, băi, nene, băi. Și a comandat și șoferul meu, sclavul meu. Ce ți-a dat acolo, măi, nene, ce? O țâță? Păi ce-ai făcut? Ia, uite, am cuțit de la... Ce mi-a dat, mă? Măi, nene, ce mi-a dat cuțitul ăsta îndoit? E... Aoleu. O să revin. Și te-am mănânc de... Început așa. Și te-am mănânc de... Început așa seara frumos. Ei nu știu unde să merg aici, să-i spun la sclav să mă duc cu mașina. Am atâtea variante, ei nu știu, să merg acolo, să merg dincolo. Asta e, hai, mai dă capul și de zilele voastre, prăduitorilor. Ce faceți, mă, prăduitorilor? Ați eliberat camerele la 12, mă? Hai de capul vostru. Eu am făcut o boiană corectă, regulamentară. Acum m-am dus spre București. Conduce sclavul meu. Voi mergeți cu trenul. Prăduitorilor, cu o mașină corectă, frumos, merge tache, masaj în scaune. Cine vă face masajul prăduitorilor? Eu nu conduc, pentru asta am sclav. Ce zici, mă? De Victor Slav, ziceam, boss. Îmi gândeam cum era el, cu Bianca. Auzi, mă, ce faci cu telefonul? Îl curăț, boss. Ok. Tu l-am încărcat după aia. Nu, că n-aveam, mi-am pe centru, că am obiective, că uite, pe strada asta n-am ce despre ce să... Păi aici, pe versul unde n-ai obiective turistice. Aici e greu.
Uite, vine o mașină neagră. Păi nu, să zici că îmi filmezi când ai rec. E dat deja, Hai, mă, da, titule. drept. Merg acum în față un băiat și două fete. Iată-i cum se mișcă, sunt acum pe biciclete. Merg puțin în față, iată o mașină roșu. Să rămână, doamnă, sigur v-a adus-o moșu. Merg mai departe, dar acum frânez încet, fiindcă pe șosea se întinde un boschet. Trecem un colim și ne ducem mai departe. Am făcut o școală și conduc eu ca la carte. Iată aici o doamnă cu un copil în cărucior. Ce frumos e, doamnă, al dumneavoastră fecior. Acum mai tare încep să o accelerez. Am ajuns la curbă, ia priviți-o cum frânez. Am plăcuțele de la frână noi nouțe. Uite-o pe aia, frate, e din alea mai drăguțe. Stă acolo sus, cocoțată pe o bancă. Geantă și pantofi, ochelari de pițipoancă. Mergem mai departe și mașina mea frânează. Vă întrebați de ce? Că în față se lucrează. Dau acum semnal, fac ușor pe partea stângă. Ai grijă, bendeac, nu ți-e rău că merg pe lângă. Iată două fete care trec acum pe stradă. E băiat și fată, dar cine dracu să-i vadă? Semaforul acum s-a făcut portocaliu. În față chinezescul, la el eu aș vrea să fiu. Numai că azi este duminică și precis. Chinezescu, frate, peste tot este închis. Mai departe, iată o poartă deschisă. Asta e biserica cu lumea cea promisă. Nu mă bag aici pentru că nu am murit, și vă cânt o piesă care acum este hit. Iată o fetiță, una mică și drăguță, cu telecomandă bagă în curte o mașinuță. Mergem mai departe și vedem mai mulți puștani, unele pe roller, pe patiner, aveți bani? Mergem mai departe, luăm o curbă așa la stânga. Ce să vezi acum, mi se vede, mă, ce parcurs frumos, ce parcurs, ce parcurs. Iată parcul aici, dar de el mă doare. Nu uite și în față o blondă pe bicicletă. Dacă o vezi din față, sigur este nașparletă. Dar nu vreau acum ca să zic de ea ceva. Hai să o depășim, ea mai dă un câmping Știflic în Copou. Ne-am luat training Adidas și ne-am prezentat la Iași. Chiar acum ușor la vale, coborâm și noi agale. Am fost, cum v-am spus din nou, în grădină, în Copou. Ce să-i facem, vrei nu vrei, ne-am dus să vedem un tei. Iată un taxiu oprește, CRF, Doamne ferește, dar priviți câte taxiuri, magazie de CD-uri. Practic până vine moșul stăm la semafor la roșu, nu mai face pe deșteapta, iată interzis la dreapta. Pot să spun în 5 minute că tramvaiele urâte sunt. Asta e cam vechnițel, Eminescu a mers cu el. Dar de ce spui, mă, că sunt urâte? Sunt urâte ca design, dar înăuntru e foarte fain. Sunt alea cu încălzire, cum mai vezi la mănăstire. Nu știu de ce am zis așa, așa a ieșit rima. Coborâm ușor în față. O clădire ne agață, facultatea nu știu care, n-am văzut, îmi cer iertare. Iată încă o facultate, e imensă rău, băi frate. Dragi copii, să fiți atenți, Iașiul dă doar eminenți. Deci când faceți facultate, completați în Iași voi acte. Adică veniți aici, părinți, aparent cei mici, trebuie să facă carte și la Iași, chiar de departe. Iată un tramvai mai verde, în detaliu acum se pierde, este și ăsta de la vechi, hârjie pe la urechi. Vă spun un secret nițel, Labiș a murit cu el, că e o istorie aparte. Venim din acea direcție, pătrundem în intersecție. Semafor intermitent, eu ușor, nu calc strident, avem și prioritate. Trece ăsta din păcate, dar nu fac într-o viteză, parcă am o pioneză pusă pe scaun secur să mă facă ăsta, vă jur. Iată un taxiu în față, îl depășesc la mustață și ne continuăm traseul. Uite, începător. Iată în față Derbedeu, e practic început.
Traseu, Uite, începător. iată în față Derbedeu, e practic începător, dă semnal stânga ușor. Haide să nu fim golani, uite-l e din Botoșani, se deplasează în față, își dă lupta pentru viață. Mergem la Palace la mall, nu că ar fi aici nasol, însă vrem ca să vedem cel mai tare pe sistem, mall pe care România îl are, e șmecheria. Ne-am asigurat frumos și mergem, mai șofez pe dos, dar acum sunt corect și mergem în mall direct. Cam atât pentru moment, ca să nu fac accident. Revenim, nu e nimic. Vă salut, Bendeac și Flic. Bine, mă. Domnul Flic, încercăm o improvizație sovietică în Ploiești. Sovietică. Începem, da? Încep eu sau încep tu? Încep tu. La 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 la. E o vreme de rahat afară, am plecat acum din București și intrăm, iată, în prag de seară, în orașul denumit Ploiești. La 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 la. Iată în față, chiar acum e pusă o mașină, Lada cred că este ea din Federația Rusă. Nu mă întrebați cu ea de ce. La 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 la. Ne oprim acum la semafoare, așteptăm să mergem către sud. E un fric, îl simt de la picioare, ce ar fi să fiu acum nud? La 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 la. Iată în față mașina prahoveană, are număr 91 șef. Dacă-i dau un pumn, îi fac o rană și îi intru practic la fief. La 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 la. Văd acum Tiguanul aici în față, cu număr de Cluj ce are el. Ina cred că îl conduce în față. Stai puțin să mă uit, Ionițe. La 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 la. Stau acum aici în mașină, nu e frig, deci practic nu mi-e greu. Și vă spun că nu am nicio vină, că am în față Logan și meleu. Iată o doamnă vrea să treacă strada, păi o las, dar cum să nu o las? Are în cap un fez cum e brigada, aia albă de tras praf până. Iată acum în față două turle, pe Independenței merg acum. Am o piele practic de șopârle, că e frig aici ca pe drum. Acum troleul 44 circulă în continuare el. Să rumâna, doamnă, rupe spatul, dacă ați fi în pat cu un uchel. Chiar în față acum se arată gara aceea spusă chiar de sud și o poliție prost poziționată care vrea ca să mă lase nud. Nino, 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 la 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 la. Ce frumos e MCV-ul vostru, iată acum o calc așa puțin, ca să credeți că eu să la prostul care merge spre moarte ca Vadim. N-am găsit. Cam atât, cam asta a fost filmarea. Hai să mergem, frate, să mâncăm, pentru că ne prinde înserarea și aș vrea ceva să alimentăm. Hai, noroc să trăiți, sănătate. Ce faceți, mă, sărăcilor? E vineri, ați terminat munca. Munciți, muncimeți. Terminat munca. Munciți, muncimeți. Nu vedeți că n-aveți niciun spor, mă, munca mea scoaile. Munciți și n-aveți, vă gheorței mațele.
făcut și o baie frumos. Că e vinere așa, de după amiază. Ne place nouă pe bagabonțeală, m-am vopsit la păr frumos. Să vă arăt eu mâine. Deci, cum spuneam, e vineri. Îmi place mie să zic a 5-a zi de weekend. Beli mi-a scos calendarul. Ia să arătăm aici că e greu. Noi avem viață grea. Nu știu cum să mă mai descurc, frățioare. Nu știu cum să mă mai descurc. O, și noi așa în scârbă cum se poate un desert. Ia să arătăm aici un pic, așa. Ia uitați. Știți voi desert ăsta, mă? De capuși de zilele voastre, vă gheorță mațele. Ia, stai așa. Apa. Ia. Wow. Voi ce mâncați, mă, produitorilor? Mâncați pe drept. Ia, o să bem așa un pic. E greu. Greu cu viața asta care o duc eu. Să mă lăsat. Nu mai trebuie să spunem ce bem pe bagabonțeală, pe frumos. Nu știți voi de astea, de capii de zilele voastre. Frumos așa pe băieție, cum ne place nouă. Așa de vineri seara frumos. Hai noroc, sănătate pentru toți fanii mei. Să trăiți pentru aia care știe ce e viața bună. Acum mergem să ne facem și noi viața frumos. Voi mai pe acasă, mai așa, că ba nu, aia nu. Ce să vă fac, mă? Asta e, la mine e greu, acum să mă gândesc unde să ieși de seară, unde să... Haide, pa! E mașina ta, Serghei? Da, mă, da, cui să fie? Al lui Nicu. Dar Nicu ce mașină are? Ei, ce mașină are? Da, ce altă culoare neagră, ce... Yo, lume, guess who aici in the house la Mega Mall. Lansăm o nouă piesă azi. Ce pula mea faci, mă? Bine. Eu zic pulsare, cine e târfa mea? Eu sunt târfa ta. Cine pula mea e târfa mea? Eu sunt târfa ta. Zi mai tare în pula mea. Eu sunt târfa. Eu sunt târfa ta. Ești târfa mea? Eu sunt târfa ta. Zi acolo în pula mea. Eu sunt târfa ta. Hai, filmează-te, bună ziua. Respect. Nu știu dacă întreabă cineva ceva sau dacă spune cineva ceva, că momentan nu pot să văd comentarii. Salut, Alec. Salut, Raul. Raul Ciucur.
Salut, Răzvan, mulțumesc. Suntem la teatru de comedie acum. Nu rulez ceva, pregătesc asta de machiaj. Că intrăm în spectacol într-o jumătate de oră și ne pregătim. Eu de ce nu pot să văd comentariile sau întrebările în timp real? Bună și ție, Ana. Maris, ai treabă. Ce cauți aici? Salut. În seara asta se difuzează prima emisie Ai Umor și voiam să vă spun, da, ceas. Este un ceas pe care îl port și în spectacol. Este un ceas vechi. Un Doxa foarte, foarte vechi, care vreo... numărul există o dintre asta de machiaj. Și vreau să vă spun apropo de această emisie Ai Umor, care începe în seara asta. Printre alții vor fi niște oameni absolut fenomenali. Și o să vedeți un tip, un francez, care pe mine m-a dat pe spate. Pe mine m-a dat pe spate. Adică m-a făcut să mă ridic și să-i pun mâna omului. Adică a fost foarte, foarte tare. Un artist care îmi place foarte mult. Și am mai vrut să mai caut niște chestii cu el pe internet și așa, dar mi-am dat seama că nu e bine, că în cazul în care ar trece mai departe, aș vrea să fiu surprins în continuare de el. Da, dacă aveți întrebări, aș putea să răspund bani din cer. Salut, Marius! Ce faci? Bă... Tot singur, nu. Cu colegii. Dar momentan în cabină, dar sunt singur. Vorbește mai tare. Bine, încerc să vorbesc mai tare. Spuneam că mi-aș dori ca mulți oameni să vadă acest număr de la Ai Umor. Și nu numai pe el, adică nu numai pe francezul ăsta din seara asta. Sunt foarte mulți concurenți buni, din ce am înțeles în seara asta. Foarte, foarte mulți. O secundă. Nu e nenorocire, deci eu nu știu să fac cu live-urile astea. Pentru că eu nu văd. Deci mi-apare un comentariu, ăla, pe care nu mai apare niciun fel de comentariu timp de 20 de secunde. Deci bănuiesc multe întrebări sau ceva de genul ăsta, dar nu pot să le văd, nu înțeleg de ce nu pot să le văd. Te pupă Evanghelie. Aoleu, Cosmine, pătorește-te, lasă-mă, măcar astăzi, lasă-mă, frățioare. Lasă-mă să trăiesc. Ce ai cu mine? La ce oră? La ce oră ce? La ce oră începe spectacolul sau la ce oră începe Ai Umor? Ai Umor am înțeles că începe la ora 20. Ora 20 însemnând ora 8. PM. Îmi bag pula în emisiunea voastră, între ghilimele. Dar asta este o chestie pe care i-am spus-o noi în continuul lui Vlad Grigorescu, care încerca să ne filmeze în timpul audițiilor și ne-am băgat în continuu pula în blogul lui sau în vlogul lui, ceea ce a adus foarte mult succes. Așa că bagă-ți pula dacă vrei. M-a întrebat cineva de Băieți de Oraș. Prima emisie este, primul episod se difuzează miercuri de la 21:30 și nebunia și demența cu aceste începe să se întâmple din ce în ce mai tare odată cu emisia 2, iar de la 3 deja intră într-o zonă wow. Baftă cu Băieți de Oraș. Să rămână, mulțumim, am muncit foarte mult, am muncit de ne-am căcat pe noi și diferit, adică nu se de serial de comedie care s-a mai făcut până acum în România. Vlad Grigorescu, a intrat Vlad Grigorescu, băga mea și pula în vlogul tău. Chelu majorizează? Da, majorizează. Ionuț Daniel, să te fut de bun ce ești. What the fuck? Nu mai transpira. N-am cum.
N-am cum. Apropo de asta cu transpirația, mi s-a întâmplat o fază genială lui Gabi Cotabiță la un moment dat. Mergea Gabi Cotabiță pe stradă și l-a oprit cineva și l-a întrebat: domnul Cotabiță, vreau să vă pun o întrebare. Cotabiță zice: da. Vă ajută băile în pișat? Și el a rămas așa: ce? Zic: vă ajută băile în pișat? Cu ce să mă ajute băile în pișat? Cu transpirația. Ce băi în pișat? Deci da, am văzut eu undeva pe un post de ăsta de televiziune care nu a auzit nimeni, că a fost acolo un medic dintre ăsta cu medicină alternativă, morți, dragi și așa, și a zis că el l-a sfătuit pe Gabi Cotabiță să-i strângă urina în cadă și din 2 în 2 zile să facă o baie în urină și asta o să-l ajute să nu mai transpire. Și era foarte enervat Gabi atunci în perioada asta. Nu, îi dau judecată. Pe cine să dai judecată, Gogole? Că se uită 3 oameni în pana mea și alea sunt rudele lor care lucrează acolo. Îmi bag acolo în live-ul tău. Mersi și eu te iubesc. Nu vorbi urât, te rog. Da. Mă, asta cu vorbitul urât, că spunea cineva că bă, sunt expresii foarte dure și în serial, în Băieți de oraș. Și fac parte din viața noastră, adică chiar fac parte din viața noastră. Jur. Și e foarte greu să treci peste anumite momente. Mult mai ușor treci vorba lui Chelu, bagă-ți pula și tragi aer și mergi mai departe. Ionuț Alexandru Vasilescu, nu te-am văzut de 4 ani. Wow! Pe Facebook sau așa în general? Faci exerciții de încredere în funcție de show-ul în care figurezi? Exerciții de încredere în ce înseamnă asta? Adică înainte să intru la audiții sau înainte să intru pe scenă la teatru sau înainte de o filmare sau ce? Unde e Chelu? Cred că acasă, m-a sunat puțin mai devreme. Frate, așa sunt doar vorbe. N-am înțeles ce înseamnă asta. Hai în SV. SV? Adică Suceava? Am fost în Suceava la un moment dat. Ce părere am despre încălzirea globală? E o chestie care numai punitiv poate fi corectată. Dar n-are nimeni interes să facă un cadru legislativ astfel încât să se rezolve treaba asta momentan. Ce-i cu ghiulul ăla de băiețași? Nu este un ghiul de băiețași, este un inel cu care joc un spectacol ca să ascundă acest tatuaj, dar nu de asta îl port. E un inel foarte vechi. La fel ca și ceasul. Sezonul de umor, Cicler. Am spus că începem seara asta. Galațiu te salută și o salut Galațiu și Gălățencele. Gălățencele, fete deosebite. Nu uiți că ai promis 2 bilete la spectacol. Cui? Cui am promis? Da. Bun, îmi pare rău că nu pot să văd toate comentariile. Văd așa din 10 sau din 20. Deci nu pot să fac o selecție. Când vin Chicago? Nu știu dacă vin în Chicago, dar la anul sigur merg în America din nou. Trebuie să faci un live cu Chelu. Da, bă, să știi că m-am gândit la chestia asta. Chiar m-am gândit la chestia asta și poate că o ocazie bună ar fi acum că începe și Băieți de oraș și chiar mă bucur foarte tare că el semnează muzica de pe genericul acestui serial și chiar mi se pare că nu joc PES, joc FIFA când am timp. Chiar mi se pare că omul a scos o piesă foarte bună. Chiar e o piesă foarte bună. Deci piesa lui Chelu, Băieți de oraș, este o piesă foarte bună, este una dintre cele mai bune creații pe care le-a avut de foarte mult timp. A fost extrem de inspirat, la început a fost cumva temător vis-a-vis de treaba asta și mă bucur că am reușit să-l convingem până la urmă. Să ne pișăm pe live-ul tău. Yeah! Bă, deci a devenit o modă chestia asta. De când s-a întâmplat treaba aia cu Grigorescu, în care ne-am băgat într-una în vlogul lui, acum toată lumea își bagă ceva în chestiile astea de pe net. Bun. Băi, ar trebui să mă și îmbrac pentru că timpul mă presează. Ai putea să faci un personaj fericit chiar dacă starea ta este tristă? Da. Că asta este meseria pe care o fac. Vă salut. Și sper să vă placă niște numere din seara asta de la umor, pentru că sunt niște oameni foarte talentați, foarte talentați. Pe unii îi cunoașteți, pe alții nu și o să vedeți că veți avea niște revelații.
Ne-am reconectat? Mergem? Hai, Da. Merge? Da. Merge țărane? Da, merge. Nu mai face țără. Ce, dacă nu sunt din București, înseamnă că ce? Sunt din Buzău, and I'm proud of it. Bă, dar tu ești din Buzău, asta înseamnă că ești moldovean? Nu. Cum nu? Nu, se spune că de la Buzău începe poarta Moldovei. Adică de acolo e poarta Moldovei, cum ar veni Moldova lingvistică. Dar uite, de exemplu, eu în liceu, pe cuvânt, eu în liceu aveam accent moldovenesc, dar părinții mei n-au. Deci cumva e imuabil accentul. Dar tu, dacă nu sunteți în Moldova, de ce aveai accent moldovenesc? Pentru că Nu vezi că te... mai sunt reminiscențe, dar eu mă consider moldovean. Da? Da. Foarte tare. Ne întreabă cineva, Cătălin, dacă avem net prin Digi. De ce? Ăla-i prost sau ce? Că, nu știu, probabil, da, că nu prea merge. Altcineva strigă Vișinescu, ia și Vișinescu. Da. Spune, rogute. Vă pup, domnilor. Manole. Malone! Malone mă cheamă! Malone! Deci nu Manole, Malone! Cineva spune că ăștia din Buzău sunt moldoveni sudiști. Rednecks. Da, ceva de gen. Redneck. Se poate spune și asta. Mai citește-mă ce mai zice lumea, de ce mă întrebi. Merge, țărane. Bine ați revenit. Cu tine vorbește. Da, cu tine. Imită-l pe Vișinescu cu Hristos mă. Zice Petru. Uite, Malone, hai la Buzău cu Bedneac. Te-ai prăjit. S-ar putea să trecem și prin Buzău luni, am zis, sau când? Da, dacă gătește mama lui Drăgulin. Gătește. Se gătește, că vin vedete. Vaslui. Am fost la Vaslui aseară, am oprit la Vaslui la OMV, frumos regulamentar. Am vrut să facem un filmuleț la intrarea în Vaslui, dar până la urmă ne-am răzgândit. Da. Era întuneric, nu de alta. Am ajuns aseară târziu. Ce mai zice Lumili? În ce liceu ai fost Malone? Pentru Adrian Cojocaru. Iartă Margareta Asterian, Buzău. La nimic nu l-a ajutat. Eduard Ionuț, imită-l pe generalul Surdu. Nu că scuipă pe mașină, varsă pe aici. Șușu, Ce-ai zis să fac? Să ce? să imiți pe generalul Surdu, Să imită șușu. ce? Pe cine? Of, șușu. Niciun... Mai avem puțin și ajunge la Piața Unirii. Au, ce-ai... La piațete de liniua. Bă, boule! De liniua. Ua fete liniua. Ia uite, mai băgat pe contrasens, boule! Să murim cu prețul acestui live. Vai de mine și de mine. Pune-mă muzică să dansăm, să facem ceva. Bă, dai mă, că nu pot să fac 7 lucruri dată. Hai că pun muzică și ne oprim undeva. De ce? Să ne oprim undeva, să ne distrăm, să bem apă. Să ne distrăm, frații mei. Salută Michael de la Pitești. Cine știe, știe. Hai. Michael Jackson de la Pitești, mi se zice, Hai mă, frații să mei. pleacă doamnele cu copii, zici că ești nebun. Să dea mesaj cine a auzit de Michael de la Pitești. Ia uite. Cine a auzit de Michael de la Pitești? Dansează, mă! Dansează pe asta, că ai vrut să dansezi. Nu, dă, pune ceva hituri să știe lumea. Hiturile. Pune un hit. Pune una mondial. Cristina Maria, Malone te-aș lua de bărbat, ca în Franța, la Grenoble. În Franța la Grenoble. Grenoble. E frumos, e cum se La Grenoble! Grenoble! Unde? La Grenoble. La Grenoble! Grenoble. Ai făcut tu la Grenoble? Ce a făcut? Ai făcut tu la Grenoble? Dacă am pierdut la ruletă? Nu vreau, ai făcut tu la Grenoble? Dacă am futut la Grenoble? Unde a fost Olguța? Nu
Uite, zice cineva la iComedy, Dinu zice, la iComedy făceai rap battle și parodii muzicale, acum te-ai lenevit. Nu s-a lenevit, rap battle-uri facem în continuare, dar cu alte personaje, că Mihai Treze la Versace, la Robi, la așa, iar parodii muzicale fac băieții la Noaptea Târziu, în continuare. Deci e și parte muzicală la... Deci nu ne urmărești. Asta e, nu ne urmărești. Deci efectiv îți bați pula, dar noi... Mai și Asta faci tu acum! Și comentezi pe live. Ne faci de căcat. Sandra Bocănete joined. Bine, Sandra. Ai o problemă cu limba. Eu? Imită-l pe Bujor. Nu, că se bate cu pumnii de aer, mă bagă pe contrasens. Bravo băieți, zice Anie, faceți diferența între cine și cine, sau între cine și ce. Exact. Ce ați făcut, bă, nene, bă? Ați ieșit prăduitorilor în oraș, zice Alin, da, am ieșit. De unde faceți live? Din Coceni? După cum merge netul? Da, răspuns corect. Da, netul merge bine, mâine, simțitule. Bendeac zi lumea alunecă pe 20 un party la Jimbolia. Ce? Auzi cum e treci, că pe 20 un party la Jimbolia. La Jimbolia, am auzit. N-avem cum, că avem o fată în Frecăței și trebuie să mergem la ea. Eliza din Frecăței. Pentru Eliza din Frecăței! Pentru toate fetele care mișcă din Popou, în momentul ăsta urcăm în Copou. Iată casa, filmează-mă, casa studenților, unde nu o să ajungeți repetenților dacă nu puneți mâna și învățați și umblați ca noi ratați. Cu în gură să vă ascup, aici, o zile, un pasaj spre Păcurari, iar acum frumos, în mașină, nu pe jos, eu cu un bețiv notoriu am pătruns în giratoriu. Și de aici mai departe facem totul ca la carte, de la Casa de Cultură să te fut malone în gură. Urcăm practic în Copou, punem frână noi din nou. Salută o mașină și o să o depășim cu stimă. Multă stimă, domnul Rimă. Filmează-mă pe domnul care ne salută aici. Să trăiască numai bine! Să trăiți, să trăiți! Iată în față un merțan. A muncit băiatul un an. Hai să mergem în parc, mă. Ce? Mergem în Copou. Bineînțeles. Să arătăm lui Pou ăsta. Dacă n-a văzut pe malone, Eu nu am fost niciodată în Iași. Pe mine nu m-a dus. Cuța mea. Pe malone nu duce nici capul, dar păi prietenii la Iași. Să mă rămân. Unde suntem? În Iași. În Iași. La Iași. Dar cum mergem vai, noi pe linia de tramvai. Ai voie pe aici să mergi pe linia de tramvai? Da, mă, de ce nu? Că e linie discontinuă. Lasă-mă că am luat permisul și l-am luat bine, nu la Pitești. Să vedem pe unde facem noi, că la un moment dat trebuie să facem, dacă nu mă înșel, și anume stânga, să parcăm la... Nu ai voie să faci stânga pentru că este dublă linie continuă. Nu acum, am zis la un moment dat, să intrăm și noi în grădina botanică, dar parcăm pe aici, pe la capătul... Băi, era melodia aia, în grădina botanică, într-o duminică, nu? În grădina botanică. Da, nu mai știu cum era melodia. O fată jalnică. Nu e, mă, boule. Mânca, nu, Banice, cu fata, da, mă, da, aia, melodia aia cu că purta o fustă scurtă, mânca ciorbă de sub burtă. Hai, mă, că în grădina botanică, într-o duminică, ea se plimbă. Care? Ia uite, mamă, nu, n-arăta încă. Mamă, deci ce bunăciune, cu minge de înghețată, parcă ai vrea să o ai odată. Ia zi, mă, zi. Despre dânsa? Da. Are o geacă de piele, este clar fană manele, linge acum din înghețată și mai linge încă o dată. Cu cacao și vanilie. Te iubesc. Linge până în aprilie. Hai mă, unde parcăm, mă, și noi, nu? Zic bine? Să cânt melodia Macarare. Macarare, râd în soare, argintii macarare. În zor de zi, suia gale, pe albastrele cărări macarane. Suie în zări, suie încetat, o macara, uite glasul lor, nu-mi ridică până la cer, zeci de blocuri, un cartier. Bă, crezi că lumea vrea să vadă cum cântăm noi macarale? Tocmai ce mi-a spus cineva, Bendea cântă macarale. Atunci mă ierți pe mine. Stai să găsim, dacă găsesc un loc de parcare aici, s-a terminat vis de vară, dar nu găsim, boss. Vă pupăm și vă respectăm.
Hai mă, nu găsim unde. Căci mergem să ne plimbăm. Ia uite bă că se ia asta cu... Să ia, dar unde asta parcăm, cu boss? rimele. Că nu știu. Păi o să închid live-ul ca să parchezi pe interzis, să nu ne vadă la Unde parcăm, boss? Să trăiți, să îmbătrâniți. Vă pupăm și mai discutăm. Mai facem, nu? Și mai încolo revenim Mamă, Malela Lolo. Vă pup. O plimbare corectă. corespunzătoare pe barosanală, regulamentat pe ce mă întrebi. Să trăiți. Ne vedem în parc acolo. Da, și mă, boule. Băi, cretinule. Ce? Ce parc?